Salutare și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre Galaxy S20, cel mai mic membru din trioul de flagship-uri de la Samsung. În primul rând o să-i facem unboxing, i-am făcut deja unboxing, dar vă voi prezenta ce mai găsim în cutie. Evident, vom face teste sintetice, mai puțin AnTuTu benchmark și dacă vreți pe viitor, până nu se remediază chestia asta de pe Play Store, poate aș putea să încarc un APK cu AnTuTu. În schimb, nu știu exact dacă scorurile vor fi validate sau vor fi neapărat bune. În fine, vom vedea acest aspect. Hai să vedem ce găsim în cutie, să vorbim despre telefon, evident vom face și câteva poze și îl vom compara și cu restul telefoanelor, dar va trebui să aștept să-mi vină și S20 Plus, dar și S20 Ultra. Și abia la Ultra vom putea să facem un mega showdown de camere cu Pixel, cu iPhone, cu OnePlus și așa mai departe. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate cine știe, o să fim colegi. Cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia. Înainte de a vorbi despre telefon, hai să vedem ce mai găsim în cutia lui Samsung S20. Pentru început avem o cutie neagră, calitativă, este foarte tare și bineînțeles mă așteptam la acest lucru venind din partea lui Samsung, mai ales când vine vorba despre un telefon flagship. Hai să vedem și despre ce este vorba. 128 de GB spațiu de stocare intern, serial number IMEI 1, IMEI 2. Da, este dual SIM, made in Vietnam, deci nu în China. Cam astea sunt singurele informații pe care le găsim pe cutie. Hai să-i dăm capacul la o parte. Încărcătorul. Avem un încărcător USB tip C. Deci cablul va fi de la USB tip C la USB tip C. Scrie pe el Super Fast Charging și avem cam așa. 5V 3A, 9V 2,77A până la 11V 2,25A. Deci acest încărcător va putea să-ți încarce telefonul destul de repede. Păi cutia asta mi-aduce aminte de ceva. În seria Note există o cutiuță tot așa micuță cu acel tool pentru scos vârful de la pen și câteva vârfuri de pen de rezervă. Numai că aici nu găsim nimic. Mai departe avem cablul de încărcare și transfer date USB tip C, USB tip C și în final avem căști cu branding AKG. Din păcate sunt niște căști USB tip C, pentru că acest telefon nu are mufă jack. În schimb, acestea sunt o pereche de căști calitative, o pereche de căști ce are îmbrăcăminte textilă până aici, la acest Y care desparte cele două canale. Avem și telecomandă cu plus, minus și buton pentru răspuns și respins apeluri, microfon și dopuri de schimb pentru aceste căști. Evident, avem și această cutiuță mai mică în capac. Avem papetăria aferentă. Iar acum hai să vorbim despre telefon. Cel pe care eu îl am în față se numește Cloud Blue, nu doar Blue, și este un finisaj ce reflectă interesant lumina, dar doar la anumite unghiuri. Hai să vedem și ce avem dincolo de acest aspect. Pe rama din stânga nu avem absolut nimic. La baza telefonului avem două benzi GSM, mufa de alimentare USB tip C, gaura pentru microfonul principal și grila difuzorului. Sus de tot avem un al doilea microfon, cel pentru noise cancelling și sertarul. Iar aici sunt foarte curios ce tip de sertar avem. Este un sertar de plastic, mare grijă când îl introduci înapoi, dar va trebui să renunți la unul dintre simuri pentru a extinde spațiul de stocare. Chiar și așa, versiunea stock vine cu 128 de GB spațiu de stocare intern. Deci, cumva ar trebui să fii asigurat pe această parte, cel puțin pentru o mică perioadă de timp. Hai să mergem mai departe pe rama din dreapta, unde avem butoanele de volum și butonul de power. Pe față avem un display despre care vom vorbi imediat, pentru că Samsung a pregătit câteva surprize, însă este o surpriză pe jumătate și vă voi spune imediat de ce. Avem senzor de amprentă ultrasonic, cel pe care l-am văzut și pe Galaxy S10, modelul anterior. Este plasat undeva în zona aceasta
Și în final avem și punch hole pentru camera de selfie. Cam atât în ceea ce privesc porturile și butoanele. Nu avem buton de Bixby, îl poți activa ținând apăsat pe butonul de power. Foarte multe lucruri nu s-au schimbat. În schimb, aici modulul de cameră este dreptunghiular. Avem 1, 2, 3 camere cu care poți să te joci și îți voi arăta ce poți să faci cu ele. Mergem mai departe către experiența de utilizare. În primul rând, hai să vorbim despre senzorul ultrasonic, ce este destul de rapid, însă nu se compară cu un senzor clasic și nici cu Face Unlock-ul de la Apple. Totuși, este un senzor pe care personal cumva îl tot ratez în momentul în care vreau să deblochez telefonul, pentru că nu sunt obișnuit în zona aceasta, de obicei sunt un pic mai jos la alte telefoane, dar e destul de ușor să ajungi aici și să-l deblochezi. După cum poți observa, nu ratează nicio amprentă, în schimb îți va lua ceva timp să te obișnuiești. Mai departe, senzația pe care o ai în mână. Ei bine, aici îmi place foarte mult, este destul de ușor de utilizat. Cu o singură mână poți ajunge un pic cam greu în partea de sus, adică trebuie să faci genul acesta de mișcare cu o singură mână sau să-l ții cu două mâini și să te duci cu cealaltă în partea de sus pentru a trage bara de notificări. Dar nu este un telefon inconfortabil, îmi plac aceste curburi de pe margine și practic telefonul nu sapă în podul palmei să simți așa că te taie ceva de aluminiu sau ceva de sticlă. Gorilla Glass 6 pe față, Gorilla Glass 6 pe spate și rama este din aluminiu. Telefonul are protecție IP68 până la 1,5 metri timp de 30 de minute. Mai departe, hai să vorbim despre display-ul acestui telefon. Avem un panou dinamic AMOLED de 6,2 inch în diagonală, o rezoluție de 3200 pe 1440 de pixeli și o densitate de 563 de pixeli per inch. Aspectul este de 20:9, este compatibil HDR10, avem și Always On Display și în final bomboana 120 de Hz. Dar mai țineți minte că am spus că este o surpriză, dar o surpriză pe jumătate. Ei bine, hai să-ți arăt de ce. Hai să mergem în setări, mergem la display, iar aici avem o opțiune care se numește Motion Smoothness și poți selecta între 120 de Hz și standard 60 de Hz. Însă, nu înțeleg de ce atunci când merg la rezoluție, vreau să dau rezoluția cea mai bună pentru că de asta am un panou atât de calitativ, dau Apply și îmi va spune că refresh rate-ul se va întoarce la 60 de Hz. Păcat, pentru că uite cum se mișcă când ai refresh rate-ul normal de 60 de Hz și uite cum se mișcă în momentul în care îl dai pe 120. Este efectiv similar cu OnePlus. Dar naiba, vreau ca toate telefoanele moderne să aibă 120 de Hz, pentru că nu mai este o tehnologie atât de scump de implementat, nu mai este o tehnologie atât de scumpă. Iar acum hai să vorbim și despre performanță. Înăuntru avem un chipset Exynos 990, iar în Geekbench s-a descurcat destul de bine, după părerea mea, și anume 919 puncte în single core și 2825 de puncte în multicore, ceea ce înseamnă o mică de tot îmbunătățire față de modelul anterior. De ce? Pentru că litografia este de 7 nanometri plus. Așadar, nu prea mai avem cum să avansăm prea curând dincolo de 7 nanometri, pentru că poate să vă explic în alt videoclip chestia asta dacă vreți. În gaming, ei bine, în gaming aici stăm altfel. Dacă vrei acel eye candy, acea rezoluție foarte mare, ei bine, poți să selectezi display-ul, după cum v-am arătat și mai devreme, pe rezoluția cea mai mare. În schimb, refresh rate-ul este de 60 de Hz. Dar dacă vrei buttery smooth experience, dă-l pe 120, chiar dacă este la o rezoluție Full HD+, dar totul se va mișca incredibil de fluid, iar experiența de gameplay pe mine m-a cucerit. De ce? Este exact același lucru ca și la OnePlus, pe care l-am testat și totul se mișcă așa foarte fluid, plus că poți modifica setările jocului, iar culorile devin din ce în ce mai vivide și atunci experiența de gameplay este nemărginită. Bine, se aseamănă foarte mult cu cea de pe ROG Phone, de pe OnePlus și bineînțeles toate dispozitivele care au și digitizer foarte bun, dar și refresh rate foarte mare, plus un panou foarte calitativ. Iar Samsung a reușit să livreze acest lucru într-un telefon flagship, pentru că dacă stai să te gândești puțin, nu este un telefon nișat, cum este ROG Phone-ul, adică pentru gameri,
nu are acel design de gaming care strigă gaming în stânga și în dreapta și cumva se pretează și către partea business a utilizării unui dispozitiv mobil. Iar acum hai să vorbim și despre camere. Samsung a făcut câteva actualizări și câteva modificări la capitolul acesta și în schimb cumva mă simt trist pentru că nu mai am diafragmă variabilă, cum am văzut la modelele anterioare, și nu mai pot selecta între două valori. În ceea ce privește hardware-ul, ei bine, avem 12 megapixeli f1.8 camera principală ce suportă stabilizare optică. Cea de-a doua cameră este una de tip telefoto, are 64 de megapixeli f2.0 și are până la 3x Hybrid Optical Zoom. În final avem 12 megapixeli f2.2, o cameră ultra-wide. Iar acum hai să vorbim și despre surpriza lui Samsung. Acest telefon poate să filmeze 8K, dar cu câteva mici compromisuri. Nu avem tracking autofocus și bineînțeles efectele nu funcționează. Acum dacă stai să te gândești, care e avantajul să filmezi 8K? În momentul în care vrei să editezi un videoclip, poți să faci crop, poți să dai zoom pe video și să tai o bucată din centru sau din stânga sau din dreapta sau de oriunde te interesează pe tine, fără să pierzi prea multă calitate, dar totuși trebuie să ținem cont că vorbim despre un senzor de telefon mobil. În ceea ce privește aplicația camerei, nu sunt foarte mari schimbări, în schimb avem un mod nou care se numește Single Take. Și ce înseamnă acest lucru? Ei bine, pui telefonul spre direcția subiectului, iar telefonul va înregistra un video de tip boomerang, un video fast forward, un video normal, o poză cu un filtru și bineînțeles o poză cu un crop, ca să poți prinde din diferite unghiuri acțiunea și să nu fii vreodată nevoit să zici dar trebuia să filmez, dar trebuia să fac poză, dar de ce n-am făcut acest lucru? Acum, hai să vorbim și despre calitatea foto. Din punctul meu de vedere este una foarte bună, cumva un pic către partea supra-saturată a culorilor, dar acest lucru este datorat și faptului că ecranul este de asemenea manieră încât îți saturează culorile. În schimb, am observat un comportament diferit al camerei și cumva al softului de procesare. Practic, atunci când focalizezi pe un subiect, să spunem acest stand, îți va lua ce este în prim plan în focus, iar la o mică diferență în spate, ei bine, subiectul va fi blurat. E ca și cum ai avea un film ușor în care camera face focus. Iar aici mi-aș fi dorit să am acea diafragmă variabilă, pentru că în momentul în care cresc valoarea, diafragma se închide și atunci am câmp de profunzime mai mare. Mi s-ar fi părut interesant să testez acest lucru cu această cameră, în schimb nu se poate și asta e. Acum, ca să închid toată polologia aceasta despre cameră și să nu mai stau să vorbesc despre câte detalii tehnice am eu în cap și așa mai departe, camera este foarte bună, nu m-a dezamăgit și cumva mă așteptam la acest lucru, pentru că am observat și la S9 și la S10 câte un upgrade foarte micuț, în pași mici, dar un upgrade într-o direcție foarte bună. Iar acum camera de pe S20 deja este în zona aceea de creativitate destul de bună. De ce? Pentru că modul manual se apropie de modul de la Huawei. Iar în ceea ce privește telefoanele mobile, cumva apreciez foarte mult acest lucru. Apreciez foarte mult o aplicație de cameră care îmi dă control mai mult asupra hardware-ului, spre deosebire de Apple și Google, care pe telefoanele lor au totul automat și nu prea mă lasă să mă joc cu timpul de expunere, poate cu ISO în anumite cazuri și așa mai departe. Ei bine, uite că ne-am apropiat și de finalul acestui videoclip. Iar impresiile mele despre Galaxy S20 sunt cât se poate de bune. Spre deosebire de modelul de anul trecut, unde am avut tot 3 device-uri, dar erau altfel puse. Era S10e, S10 și S10 Plus. Ei bine, anul acesta modelul cel mai mic sau modelul cel mai ieftin, cu ghilimelele de rigoare, este tot sub numele de S20. Dar avem S20, S20 Plus și S20 Ultra. După cum am spus și la începutul videoului, un trio de flagship-uri pe unde poți să îți alegi în funcție de preferințele tale. Abia aștept să vină și S20 Plus și S20 Ultra ca să pot să le compar pe toate trei și să vedem ce are unul diferit față de celălalt. Cu toate acestea, mi se pare un flagship decent de 2020 cu specificații curente, cum ar fi ecranul de 120 de Hz. Pe partea de audio, telefonul este cât se poate de clar, cât se poate de bun, difuzoarele sunt foarte puternice, basul nu este atât de predominant ca la alte telefoane precum ROG Phone sau iPhone.
În schimb, sunt niște difuzoare cât se poate de zgomotoase, nu o să pierzi apeluri, nu o să ratezi apeluri și așa mai departe. Singurul lucru care mă deranjează până în măduva oaselor este absența bufei jack. De ce ai făcut chestia asta, Samsung? De ce? De ce? De ce? Erai în inima mea ultimul telefon, ultimul brand care face flagship-uri și nu renunță la mufa jack. Pentru toți oamenii ăia puțini care au mai rămas, care încă se bucură de o calitate audio bună pe o mufă jack. Și tu ne-ai luat chestia asta. Îmi pare rău, dar pentru asta ai o bilă neagră de la mine. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și totodată nu uitați să vă dați cu părerea despre S20 în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!